Da. Da. Astronautul a făcut așa de crămării cu bel, cu vaile. Da. A săpot de individu. Să tu de bec? Și cu ce piș să mă uit, asta e rândul. Se strică într-un minut și să-i spăzeze sau peste? Ia să de nena cu cântă. Opa, mi-a prins de video. Pa! Ne vedem de